Salut, micuț gândac bombardier din Ucraina! Este uimitor cum natura a echipat creaturi ca tine cu astfel de mecanisme de apărare unice. Abilitatea gândacului bombardier de a arunca un lichid fierbinte și toxic este cu adevărat fascinantă, ca o mică armă a naturii. Lichidul, stropit împotriva unui dușman care încearcă să se apropie de insectă, atât paralizează cât și rănește inamicii. Între timp, micuțul nostru își găsește ocazia de a scăpa. Gândacii bombardieri sunt carnivori și de obicei preferă să hoinărească noaptea. De asemenea, îi poți vedea adunându-se cu prietenii lor atunci când nu sunt pe urmele hranei.